Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la 3 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarea săptămână din momentul în care vizionezi acest videoclip. Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru bani și carieră, un număr pentru o altă persoană, fix cum simți, așa procedezi. Și acestea fiind spuse, avem numărul 1, piatra roz, numărul 2, piatra galbenă, numărul 3, piatra albastră. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de tine. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra roz. Haideți să vedem ce urmează pentru voi în următoarea săptămână din momentul în care vizionezi acest videoclip. Hai să vedem. Și a început citirea. Aici văd că te organizezi foarte bine. De asemenea, văd că ai legătură cu o persoană mai rece. Este o persoană care știe foarte bine ce vrea. Poate să fie o persoană dintr-o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Foarte clar mai văd aici faptul că ai o legătură cu o instituție sau ai de rezolvat ceva. Da? Este o situație în care tu ai fost foarte stresat sau stresată și acum în sfârșit poți rezolva, îți poți clarifica lucrurile. Poți avea legătură cu o balanță aici, cu un săgetător, un rac, un scorpion. Poți să găsești în sfârșit o soluție genială la o problemă. Un bărbat sau o persoană importantă din viața ta poate lua o decizie. Uite. Văd aici un final, văd că ceva se închide pentru tine în această săptămână. Și văd o victorie, o bucurie foarte mare pentru sufletul tău. Este o bucurie pe care aparent e posibil să nu vezi foarte clar. În unele cazuri văd aici o împăcare sau văd rezolvarea unei probleme printr-o modalitate neașteptată. Se elimină un inamic în viața ta, se închide ceva. S-a mai întors o carte. Nu o găsesc. Ok. Ești remarcat de către ceilalți, ești foarte bine văzut. Uite, asul de cupe. Apare un nou început. Apare o veste bună pentru tine. Poți să cunoști o nouă persoană. De asemenea, văd că începi altfel să apreciezi lucrurile, altfel începi să-i apreciezi pe ceilalți. Poți să ai parte de o întâlnire sau de o petrecere. Poate e vorba de un eveniment important. Văd că a fost o perioadă în care lucrurile nu au funcționat, ai fost dezamăgit de o persoană, de o situație anume. Cineva a făcut aici o nedreptate, în trecutul îndepărtat. Poate chiar, așa cum am spus, ai fost printr-o perioadă în care lucrurile nu ți-au mers, dar să știi că se rezolvă. Se rezolvă, uite, și apare acest nou început. Vreau să vedem și surpriza pentru tine, iar apoi o să clarific aceste mesaje. Bun, surpriza pentru tine este eremitul, o legătură cu o fecioară, dar și un 10 de bâte. Poate să fie o săptămână în care ai foarte mult de lucru sau o săptămână aglomerată. O persoană mai în vârstă te poate ajuta, te poate ghida. De asemenea, ți-aș recomanda aici să stai mai mult tu cu tine, da? Să îi lași puțin pe ceilalți deoparte. Pentru că ar fi foarte bine. Văd un final, ceva ce se închide. Dar văd de asemenea că are legătură și cu zona banilor, da? Are legătură și cu zona finanțelor. Hai să vedem despre ce e vorba mai exact. Vreau să văd puțin acest 10 de spade, ce vrea să-ți spună. Bun, 10 de spade vine cu un final, da? Ceva se încheie pentru tine. Ceva se încheie, poate chiar e ceva ce ține de un conflict între două femei care se încheie.
se încheie ceva legat de o rivală sau ceva legat de o persoană importantă. Da? Uite, văd aici pe cineva care suferă în legătură cu acest final. Cineva care suferă, cineva care nu știe ce vrea. O victorie pe care o poți avea aici în legătură cu o organizare mai bună, în legătură cu o persoană dragă ție. De asemenea, văd niște planuri pentru viitor pe care ți le faci. Văd o bucurie legată de o femeie aflată la distanță de tine, într-un alt oraș, într-o altă țară. De asemenea, văd niște bani pe care îi poți primi sau un cadou, o propunere. În sfârșit ai acea discuție cu persoana iubită. Ca și sfat din partea cărților este să nu te supra-soliciți în următoarea săptămână. Da? Văd de asemenea că ești foarte mult ajutat de către o femeie mai tânără din viața ta. Văd o schimbare, un nou început aici, care are legătură ori cu o problemă de sănătate, ori are legătură cu o femeie foarte dragă sufletului tău. Nu știu, găsești o soluție la o problemă de sănătate, te simți mai bine, te stabilizezi altfel. Uite, văd aici un nou început pentru tine. Poate să fie și o nouă persoană pe care o cunoști. Acest nou început, să știi că ți aduce foarte multă bucurie, foarte multă stabilitate. Dacă ești într-o relație, să știi că relația devine mult mai stabilă, mult mai bună, lucrurile încep să se miște în relația respectivă. Parcă devii o persoană mai cunoscută, devii o persoană mai apreciată de către ceilalți. Și hai să vedem 10 de bâte. Uite, este o săptămână în care primești multe mesaje, multe e-mail-uri, poate chiar să fie o săptămână în care rezolvi ceva legat de niște bani, însă trebuie să faci mai multe drumuri pentru a rezolva niște probleme legate de niște acte. În alte cazuri, văd aici foarte clar că ai o susținere din partea unor prieteni, din partea unor persoane dragi ție. Primești o ofertă, primești o propunere care să știi că te ajută foarte mult. Bun, dragilor, și acestea fiind spuse, eu îți mulțumesc pentru vizionare. Nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like și să ne revedem cu bine și la un alt număr sau la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra galbenă. Hai să vedem ce urmează în viața ta în următoarea săptămână, din momentul în care vizionezi acest videoclip. Ok. Bun. Văd aici că ești destul de indecis. Nu prea știi ce să alegi. De asemenea, încerci pe cât posibil să-ți menții un echilibru în fața celorlalți. Parcă ai o nesiguranță dintr-un anumit punct de vedere, ești nesigur pe tine. Pe de altă parte, văd că aici e cineva care trebuie să ia o decizie și care tot evită, care tot amână acest aspect. E ceva ce ține de un drum, de o schimbare, de o mutare, de o bucurie foarte mare pe care cineva o are. Ok, și văd aici un eveniment total neașteptat care se întâmplă. Poate chiar e vorba de un secret pe care îl afli. Ești foarte curios să afli ceva anume și acea informație să știi că îți schimbă destul de mult mintea, îți schimbă destul de mult modul de a vedea lucrurile. Poate chiar văd pe cineva care te spionează, cineva care vrea să știe totul despre tine, despre ceea ce faci. Turnul vorbește de o răsturnare foarte puternică de situație.
faci ceva ieșit din comun, faci ceva diferit, în sfârșit iei o decizie care să știi că îți va atrage noi persoane în viața ta, noi persoane dulci, bune. Văd aici o legătură foarte puternică, poate cu persoane mai tinere și de asemenea văd aici că ai o legătură cu o fecioară. Mai văd aici că e ca și cum le predai celorlalți, îi ghidezi, îi ajuți în ceea ce vor să facă. Puterea, o legătură cu un leu. Foarte interesant aici este faptul că tu reușești să ajungi într-o poziție mult mai bună în această săptămână. Apar provocări, dar văd totuși că ești foarte apreciat de către ceilalți. De asemenea, dacă ești într-o relație, este o săptămână în care afli niște lucruri despre partener, rămâi foarte surprins și inițiezi o discuție prin care reușești să-ți clarifici situația. Vezi că poate să fie o discuție care ține și de orgolii sau o discuție care presupune să dați dovadă de înțelegere și unul și celălalt. Uite, surpriza pentru tine este acest cavaler de bâte și cu 5 de bâte. Surpriza vine dintr-o discuție în contradictoriu cu cineva. Poate chiar e vorba de o luptă de orgolii, așa cum am spus. În alte cazuri văd pe cineva care se simte foarte bine, cineva care știe foarte bine ce vrea. Simt aici foarte multă gelozie din partea unei persoane, pe de altă parte. O săptămână în care, nu știu, ori ai niște cheltuieli de făcut, ori la muncă lucrurile sunt destul de agitate sau cei care nu lucrați, în general, este o săptămână puțin agitată în relațiile cu ceilalți. Foarte puternic văd aici o legătură cu zodii de foc, leu, berbec, săgetător. Hai să clarificăm puțin, că vreau să văd aici ce este cu această indecizie. Uite, aici e vorba de o persoană falsă, da? Sau e vorba de o persoană care gândește lucrurile mult prea mult în legătură cu o alegere, în legătură cu o situație. Hai să vedem turnul. Uite, turnul reprezintă o transformare, o schimbare radicală. Poate chiar e vorba de o negociere pe care o poți purta cu cineva. Văd aici un nou început, văd pe cineva care te organizează, cineva care te ajută într-o situație anume. Atenție la o femeie, da? Atenție la o femeie și la o negociere pe care o poți purta. Un bărbat, văd aici că îți va face o surpriză mai puțin plăcută, poate să fie un bărbat care, știu eu, este în stare de orice pentru tine, un bărbat care se simte atras de tine, dar este cineva care trece prin niște transformări absolut profunde în această săptămână. Să vedem cine e persoana curioasă. Uite, e un inamic, e o persoană care nu are intenții bune, da? Și care pur și simplu face ceva anume. Uite. Vezi că, nu știu, ori primești niște bani, ori se rezolvă ceva și e clar aici că în cadrul unui grup de oameni o să rămâi surprins de reacția unei persoane. Vezi că e o reacție bazată pe gelozie, e o reacție bazată pe anumite lucruri. Hai să vedem puterea, despre ce vorbește. Uite, puterea vorbește despre o sărbătoare, despre o bucurie, da? Legată de cineva anume. Ai o petrecere, ai o întâlnire cu niște prieteni, cu niște persoane dragi.
Ok, aici văd o discuție în contradictoriu cu o femeie mai în vârstă sau cu o femeie, da, care este puțin geloasă, este o femeie puțin invidioasă, așa că ți-aș recomanda o mai mare atenție din acest punct de vedere. Poate să fie și o problemă aici care ține de sănătate sau o problemă care ține de o persoană care lucrează pe domeniul sănătății. Da? Dacă ești o persoană singură, vezi că poate să apară cineva. Apare o persoană, dar nu știu, care ori nu mai lucrează, ori este o persoană cu niște probleme legate de mers sau probleme legate de mișcare, de deplasare. Văd aici un bărbat care pleacă singur la un drum sau o supărare pentru un bărbat care nu își calculează bine lucrurile. Da? Văd o schimbare care apare, o schimbare foarte, foarte mare. E ceva ce ține de un final, e un final profund transformator aici, dar e ceva extrem de benefic pentru tine. Unii e ca și cum aflați de o despărțire. Dar nu știu dacă e vorba de voi, da? Uitați, nu știu, aflați de o despărțire, aflați de o persoană că pleacă, o persoană că merge într-o altă direcție. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, apăsați și butonul de like și să ne revedem cu bine și la un alt număr sau la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra albastră. Hai să vedem ce urmează în următoarea săptămână pentru tine. Să vedem care sunt mesajele. Wow! Și avem aici un nou început, o bucurie foarte mare pentru tine. Un nou mod prin care acționezi sau poate ai început ceva nou. Îți descoperi o pasiune. Ești pregătit să încerci tot felul de lucruri noi. Să crești, să înflorești. 3 de monede mai avem aici. Uite, te împrietenești cu niște persoane. Și concentrat pe ceva anume. Poate să fie iarăși aici vorba de o nouă prietenă sau de un nou prieten pe care ți-l poți face sau de o activitate nouă pe care o faci într-un grup de oameni. Marele preot, uite, o legătură cu un taur. O întâlnire văd aici cu niște persoane dragi, o întâlnire care ține de un grup foarte drag sufletului tău. Poate chiar e vorba de o zi de naștere pentru unii sau de un eveniment important legat de niște prieteni, legat de muncă. Dacă te afli într-o relație, văd aici că urmează să ai o discuție foarte clarificatoare cu partenerul. Văd foarte mult respect pe care îl primești din partea celorlalți, văd că ești o persoană foarte bine văzută în această săptămână, foarte respectată. Da? Văd aici că se finalizează un conflict, da? Însă văd că ai și legătură cu o persoană care tot încearcă să se impună aici în viața ta, să-ți impună anumite chestii. Opt de monede. Lucrezi la ceva. Ești foarte atent la detalii, mai văd. Și de asemenea se vede clar un nou început pentru tine extrem de frumos din punct de vedere financiar. Poate primești un cadou, primești o avansare. Dacă îți cauți un loc de muncă, poți să găsești. Cei care nu mai lucrați, nu știu, în sfârșit finalizați ce aveți de făcut prin casă, undeva anume. Văd o bucurie care ține de un adolescent sau de o persoană mai tânără. Dacă te afli într-o relație, vezi că se rezolvă ceva important. Bun.
Surpriza pentru tine este un nou început. Surpriza pentru tine este o nouă pasiune pe care o ai. Poate chiar așa cum ți-am zis, îți descoperi o pasiune, îți dai seama ce îți place să faci. În alte cazuri, văd foarte clar aici că începi să devii o persoană mult mai cunoscută, reușești să-i atragi pe ceilalți. Dacă ești o persoană singură, e foarte indicat să faci doar ceea ce simți, să te distrezi, să trăiești momentul, pentru că poți întâlni pe cineva. Ce mai văd aici este o legătură cu un Capricorn. Da? Da, simt, repet, că îți vindeci ceva anume. Vindeci ceva important. Da, în unele cazuri e vorba și de o relație toxică aici. Uite, poate să apară o nouă persoană în viața ta, chiar dacă ești într-o relație. Cineva îți face o surpriză, îți oferă o veste bună. Poate e vorba de un contract, de o asociere. Hai să vedem ce-i cu asul de bâte. Uite aici o veste pe care văd că o primești legată de o întâlnire. Da? Parcă nu vrei să mergi sau nu vrei să faci ceva. Hai să vedem, 3 de monede. Văd o intuiție foarte bună pe care o ai, dar văd de asemenea și niște secrete foarte importante pe care le deții. În unele cazuri văd aici o persoană care vine către tine. Da? Parcă sunt persoane care îți cer sfatul. Studiezi ceva, faci niște cursuri sau ai un examen important. Ceva îi se întâmplă. Văd în egală măsură o legătură cu persoane mai joase, cu persoane mai aparte. Poate chiar e vorba de un eveniment în familie, dar văd și o persoană aici care își face niște griji în legătură cu banii. Vezi că sunt persoane mai mediocre, da, cu care intri în contact. Nu te coborî la nivelul lor. O săptămână în care parcă ai foarte mult noroc, însă vezi că e cineva care te ține blocat sau blocată. Este o persoană aici care nu te ajută. Poate să fie o regulă care se impune, poate să fie un angajament pe care l-ai făcut și care te ține aici blocat și care nu îți place. Atenție! Nu știu, parcă afli de o căsătorie, de o logodnă, afli de niște lucruri care se decid în cadrul unui parteneriat. Da. Poate să fie o săptămână în care ai mult de lucru, o săptămână în care toată lumea vrea câte ceva de la tine, dar dacă e vorba de a repara o relație, vezi că e nevoie să-ți rezolvi niște probleme aici tu cu tine sau e vorba de niște persoane care trebuie eliminate. Văd că lucrezi la ceva împreună cu o persoană sau încerci să ajuți o persoană care este foarte dezorientată. Asul de cupe. Wow! Uite, asul de cupe vine cu o nouă persoană în viața ta sau cu o soluție pe care o găsești la o problemă de sănătate. Poți să cunoști o nouă persoană care, nu știu, ori are o problemă de sănătate, ori e o persoană care are legătură cu zona medicală. Deci se vindecă ceva, se găsește o soluție. Te împaci cu o persoană, mai văd aici. Și hai să vedem diavolul ce zice. Wow! Păi uite, sunt niște planuri pe care tu ți le faci aici. Și văd de asemenea cineva care îți scrie, cineva care îți dă un mesaj. Poate chiar ai avut o conversație cu o persoană și ți-ai dat seama că nu are intenții bune. Uite, e vorba de un final, de o transformare. O transformare care este adevărat, vine cu o problemă legată de niște prieteni sau legată de un grup de oameni. O supărare aici care apare. Da?
Urmează ceva foarte bun pentru tine. Văd o speranță foarte mare pe care o ai, văd niște semne care apar, doar că, repet, e vorba de o transformare. Uite, trebuie să elimini niște persoane care te agită, niște persoane care se ceartă sau niște persoane care nu se înțeleg. Pentru că, uite, tu ești o persoană mai nobilă, ești o persoană mai specială și atunci trebuie să lași deoparte aceste personaje. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 3. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like și să ne revedem cu bine și la un alt număr sau la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.